Salutare tuturor, sunt Mircea Vălean și împreună cu colegul meu, doctorul Dan Grigorescu, președintele Asociației Noul Spital al Brașovului, vă invităm la un nou episod al video-podcastului Contra Cronometru, Cursa pentru Noul Spital. Astăzi am invitat alături de noi un om al cifrelor, un om cu o foarte mare experiență și care, pe baza acestor cifre, ne va povesti de ce este necesar să urgentăm implementarea acestui proiect. Este vorba despre domnul Ion Popescu, fost director al Direcției Județene de Statistică Brașov. Timp de 30 și ceva de ani, domnule Popescu, ați condus această instituție. Peste 30 de ani și 40 și ceva de ani ca activitate în această instituție. Adică eu am venit prin repartiție guvernamentală la această instituție, cu excepția unui an când am fost obligat să plec de aici în altă instituție, m-am reîntors și doar aici am activat atâția O carieră foarte lungă. Mă bucur că ați acceptat invitația noastră aici, în crama hotelului Radisson Blu Aurum Brașov, gazda noastră ca de fiecare dată. Vrem să povestim puțin despre acest subiect, Noul Spital al Brașovului, având în spate cifrele pe care dumneavoastră le cunoașteți foarte bine, care construiesc cumva felul în care s-a dezvoltat Brașovul, fie că vorbim despre municipiu, fie că vorbim despre întregul județ, în toți acești ani care au trecut după 89 cel puțin. Ritmul a fost diferit în funcție de perioada pe care am traversat-o, dar iată că acum mi se pare că totul este așa într-o accelerare permanentă. Greșesc, Dane? Nu, în primul rând aș vrea să evităm acest termen de a povesti. Domnul director Popescu este un om care poate preciza, pentru că a fost toată viața foarte precis și cred că ne va putea preciza argumente care să susțină repunerea pe tapet a realizării acestui proiect. Ce ziceți? Brașovul în momentul de față reprezintă o miză oare pentru chiar Guvernul României privind modul în care se dezvoltă? Înainte să vă răspund la mai multe întrebări pe care mi le-ați spus, vreau să vă mulțumesc că m-ați invitat, să vă felicit pe dumneavoastră și pe colegii dumneavoastră pentru tot ceea ce ați făcut în legătură nu doar cu acest spital, viitor spital regional, că așa probabil au dorit unii să-i spună, era bine dacă se chema și spitalul nou, spital județean sau știu eu cum se chema. Clinic de urgență. Clinic de urgență, n-are importanță cum. Important este că ați făcut enorm. Știu foarte bine că am fost alături de dumneavoastră, instituția pe care am reprezentat-o și astăzi o reprezint, chiar dacă nu mai sunt director, dar încă mai lucrez acolo, sunt alături de colegii mei, pentru că, așa cum a spus dumneavoastră, peste 40 de ani am lucrat acolo și acolo a fost viața mea, acolo instituția respectivă mi-a fost masă, mi-a fost casă, adică am făcut absolut tot ce se poate pentru a arăta opiniei publice și celor care au condus și conduc destinele țării și ale județului, că Brașovul a fost, este și va fi un județ important al țării. Dacă înainte de 90 a fost după București, acum ne apropiem, știu eu, suntem în primele 4-5 județe ale țării, dar după 90 am coborât chiar pe locul 12 între județele țării. După 2000, Brașovul a început să se dezvolte, să crească din nou din punct de vedere economic, bineînțeles și social. Am crescut enorm, dar, așa cum a spus dumneavoastră, astăzi Brașovul este un centru industrial puternic și nu doar industrial, este și un județ turistic, este și un județ al serviciilor și de ce nu să avem și un învățământ de performanță. Bineînțeles că avem o universitate puternică și care s-a dezvoltat și se dezvoltă în continuare. De ce n-am avea și un sistem de sănătate performant? Pentru că Brașovul merită. Așa cum am spus, Brașovul a urcat și urcă în ultimii ani și va urca în continuare enorm. Eu cred, poate că am greșit odată când spuneam că Brașovul în, următorii 15-20 de ani va reuși să prindă Timișoara, Clujul, Constanța. Poate că... Ne așteptăm la mai repede? Da, eu cred că vom reuși să-i depășim, nu în 10-15 ani, poate chiar mai repede. Brașovul are astăzi un aeroport, chiar dacă nu are autostradă, se va construi, sau știu, acea
centură de, de ocolire a Prahovei și a Brașovului, e vorba de Doftana, zona Doftana, o vom avea musafiri cu ghilimele de rigoare din București, oamenii de afaceri străini nu vor mai merge toți la București, vor veni poate direct la Brașov sau din București vor veni la Brașov, nu vor mai face 5-6 ore, probabil vor face 3-4 ore, ori vor veni cu avionul sau știu cu ceva altceva direct la Brașov. Aeroportul. O direcție bună. Da, nu bună, este foarte bună. Și de ce să nu recunoaștem? Pentru că mulți ani am spus că au venit străinii și nu știu ce au făcut, au fost foarte bine că au venit, au construit ceea ce au construit și acum vorbesc din punct de vedere industrial, pentru că industria reprezintă astăzi la Brașov peste 42% din totală activitatea economică și fără cei care au venit din străinătate, adică mă refer acum la multinaționale, nu știu unde eram, și vor veni în continuare. Chiar dacă astăzi unii spun că măsurile pe care le vor lua cei de la guvernare vor fi nu știu cât de rele și nu știu ce se va întâmpla, nu cred că se va întâmpla așa ceva. O să avem răbdare să vedem. Oare mediul ăsta economic, în mare efervescență de aici, din Brașov, are oare nevoie de o asistență medicală foarte bine pusă la punct? Tocmai că am vrut să spun, în primul rând, pentru că avem o dezvoltare economică, normal și socială, chiar dacă populația județului, populația legală crește acum și populația rezidentă este în creștere, normal că avem nevoie de un sistem de sănătate bine organizat, bine pus la punct. Chiar dacă sistemul de sănătate nu putem să spunem că este atât de rău în Brașov, dacă ne comparăm cu alte județe, dar dacă ne referim la Cluj, la Timișoara, la Târgu Mureș, la București, la Craiova, la Iași, suntem mult în urma dumnealor și noi merităm pentru că avem toate argumentele. Oare merităm sau chiar avem nevoie? Asta era și întrebarea mea. Adică, înainte de merit, cred că este necesitatea. Dar avem nevoie, să știți. Odată, economia se dezvoltă și se dezvoltă în continuare. Acolo, această economie se realizează cu oameni. Oamenii au nevoie de sănătate, au nevoie, știu eu, de condiții mai bune de trai și vor avea. Dar, vedeți, dacă în ultimii ani și în ultimii 10-20 de ani populația îmbătrânește din punct de vedere demografic, acești oameni, medical, și bineînțeles și medical, n-am vrut să mă rog, așa, au nevoie de îngrijiri mai bune și adevărul este că Brașovul are nevoie, nu doar că merită, de acest spital județean despre care știm foarte bine că dumneavoastră ați fost inițiatorul acestui proiect, v-ați luptat și trebuie să vă luptați în continuare. Aș vrea să ne întoarcem în timp 7 ani, când acest proiect a fost pus pe masă, a început să fie dezvoltat și așa mai departe. Pe vremea aceea, guvernanții considerau că cele 3 puncte importante de dezvoltare a asistenței medicale sunt în provinciile cunoscute, deci Iași, Cluj și Craiova. Stau și mă gândesc, ținând cont că Brașovul este în centrul țării, oare din punct de vedere strategic și din punct de vedere al populației și din punct de vedere al regionalizării nevoilor de sănătate în general, oare Brașovul n-ar trebui să fie și el un punct nodal, exact cum au fost gândite celelalte 3, pentru că avem Centrul Universitar de Medicină, Brașovul devine pol de dezvoltare, nu? Și discutăm și am aflat acum și de ce. Ce ziceți? Credeți că ar trebui impusă ideea ca Brașovul aflat în centrul țării ar putea să echilibreze această dispersie a nevoii de asistență sanitară de mare calitate? Da. Nu doar că Brașovul s-a dezvoltat din punct de vedere economic mult mai rapid și mai mult decât Iașul și decât Craiova. Brașovul, așa cum a spus dumneavoastră, este în centrul țării. Vedeți, la Brașov nu vor veni doar brașovenii la acest spital regional. Vor veni cei din Covanda, cei din Harghita, vor veni cei din Argeș, cei din Prahova, din Dâmbovița, din Buzău, adică
Vrancea. Bineînțeles, uitați-vă la numerele de mașini care circulă astăzi în Brașov. Să vedeți că la două numere de Brașov vedem alt număr de un județ la care am pomenit și altele. Deci, Brașovul devine atractiv, în primul rând, prin prisma pieței forței de muncă. Din ce în ce mai mulți tineri, în special, vin spre Brașov pentru a căuta joburi mai bune, pentru a-și crea poate chiar un viitor aici. Să știți că așa au făcut și vor veni în continuare. Uitați-vă la cartierele care s-au construit în jurul Brașovului. Aici locuiesc Nebrașoveni. foarte puțini brașoveni. Majoritatea sunt din județele la care am pomenit noi și ei au venit, au găsit loc de muncă aici, bine plătit și ei probabil că sunt bine pregătiți, sunt tineri, au copii și vor avea în continuare și copiii lor au nevoie de asistență medicală, de învățământ, bineînțeles, de sănătate normal și atunci cum să spunem că Brașovul n-ar avea nevoie de un asemenea spital și Brașovul se dezvoltă în continuare, creșterea economică a Brașovului este mult accelerată față de media țării. Eu vă dau un singur exemplu. Producția industrială la Brașov, pe primele, 5-6 luni ale anului, a crescut cu aproape 10%. La nivel de țară a scăzut cu 5%. Cifra de afaceri din industrie a crescut cu 15% la Brașov. La nivelul țării este 5, ceva la sută. Deci, sunt argumente. Progresie geometrică aproape. Da, și a crescut. Asta e chestiunea, pentru că având în vedere acest ritm foarte accelerat de dezvoltare, având în vedere și faptul că Brașovul s-a transformat într-un magnet care atrage acești tineri la care am făcut referire, plus oameni de afaceri. Populația activă, să zicem, exact. nu neapărat doar Populația tineri. Populația activă. Iată că ritmul acesta este unul foarte alert. Asta nu presupune implicit și necesitatea de a construi mult mai repede acest obiectiv? Cu siguranță, dacă, nu știu ce s-a întâmplat, ce se va întâmpla în continuare, dacă oamenii care decid și au putere de decizie nu vor fi atenți la ceea ce se întâmplă cu Brașovul și cu Brașovul, cu creșterea economică a Brașovului, din toate punctele de vedere, nu cred că este bine. Trebuie să înțeleagă că Brașovul nu doar că merită, are nevoie urgentă de acest spital regional. Avem oameni tineri, oameni bine pregătiți. Încă o dată vă spun, aș spune și dumneavoastră, că Brașovul este un centru universitar medical. Nu doar ingineresc și de alte, alte specializări. Sau de artă. Da. Bineînțeles, are nevoie și de muzică și de tot ce vreți dumneavoastră. Și are Brașovul. Deci și acesta este un argument pentru că Universitatea Transilvania a crescut și va crește în continuare. Adică specialiști avem și vom avea în continuare. Avem nevoie de spital nu doar pentru cei care lucrează în industrie, pentru cei care lucrează în servicii. Turiști. Bineînțeles, n-ați spus nimic de turism. Da. Dacă știu eu, în ultimii ani în Brașov au venit peste 1 milion de turiști. În anii următori, probabil că vor veni 2-3 milioane, din care poate 1 milion vor fi străini. S-a depășit, am înțeles, pragul de 1.300.000 de turiști, care înseamnă peste 100.000 lunar, dacă îi împărțim în mod statistic, ceea ce înseamnă o populație de 100.000 de cetățeni care are nevoie, chiar dacă și numai nu neapărat pe toată săptămâna, dar pe 2-3 zile de asistență. Au nevoie. Bineînțeles că nu știi ce se întâmplă cu omul. A venit, trebuie să-l tratezi dacă se întâmplă ceva și nu-l duci oriunde. Aș vrea să fac un recurs la înțelepciunea dumneavoastră, domnule director. Povesteam despre faptul că, sau scoteam în evidență faptul că aici în Brașov vine foarte multă populație activă, deci oameni de vârstă activă, da? Ei, acum 3-4 ani de zile, când Ministrul Sănătății de pe vremea aceea, Sorina Pintea, a dat ok-ul pentru construirea spitalului, s-a spus Brașovul face un spital regional de 800 de paturi. Și nu este, iar în acest spital sunt câteva paturi de pediatrie, câteva paturi de diverse lucruri. Pun acum o întrebare. Oare acest trend crescător al populației copiilor, al populației, să zicem, a celor tineri, care, să știți că observă acum din spital, cei tineri din Vrancea și aduc bătrânii din Vrancea aici. Deci lucrurile, cum să zic, merg către o dezvoltare formidabilă a întregii, a caracteristicilor populaționale.
Oare acest număr de paturi, așa cum s-a gândit acum 3-4 ani de zile, n-ar trebui regândit din punct de vedere strategic, pe baze statistice, în sensul de a-l crește? Eu nu știu exact, știu că era undeva în jur de 1000 de paturi era vorba. 800, noi am militat pentru 1200, până la urmă, mă rog, dumneavoastră ca specialiști știți mai bine decât mine, dar eu vă spun că dacă s-ar putea să avem un spital regional cu numărul maxim de paturi pentru toate specializările. Pentru că, așa cum a spus dumneavoastră, vin în continuare mulți oameni tineri, acești oameni își construiesc, își fac o căsnicie aici, un cămin, o să aibă copii, așa cum a spus, o să vină cu părinții, cu bunicii. Și atunci, urgent, avem nevoie de cât mai multe paturi și acel spital să aibă toate specializările posibile. Dar nu este o formulă de calcul raportată la populație? Aici este un paradox statistic. Acum intru eu pe teritoriul dumneavoastră. Se spune așa că în România avem, la numărul de copii, să zicem, acoperirea în sală de clasă este de 20 de copii pe sală de clasă, care este conform legii. În schimb, observăm că la Brașov sunt 35 de copii într-o clasă, dar la Galați sunt deja 14. Statistic stăm bine, da? Ei, așa se întâmplă și din punct de vedere al sănătății. Deci, de pildă, județul Galați, în momentul de față, primește fonduri pentru toți locuitorii care au domiciliu stabil acolo. În schimb, să zicem, 5.000, 7.000, nu contează câți din Galați, au doar rezidența aici. Da. Banii nu urmează din punct de vedere nici ai școlii, nici ai sănătății, nici ai resurselor. În schimb, ei consumă din resursele și materiale, și din resursele locative, dacă vreți, ale spitalului, din serviciile pe care spitalul le oferă din punct de vedere al urgențelor și constatăm că aglomerarea asta numerică a persoanelor poate să ducă și poate să conducă la servicii de calitate mai slabă, da? Plătite mult mai prost de către sistemul național, care nu face acest reglaj. Da, ar trebui să fie un reglaj, nu se face acest reglaj. Credeți că a venit momentul ca pentru Brașov să apară astfel de reglaje, pornind de la statistici și de la informațiile populaționale? Chiar dacă, mă rog, la noi în statistică, cei de care vorbeați dumneavoastră, nu toți figurează, pentru că nici la recensământ, cei care au rezidență aici, dar domiciliul au acolo, s-au recenzat acolo. Sunt multe probleme din acest punct de vedere. Dar e o problemă mare atunci. Este. Și din punct de vedere medical și al învățământului. Pentru că nu poți să construiești o grădiniță, o școală, pentru că nu ai niște cifre exacte despre toți cei care sunt acolo. Acești oameni vin după aia și reclamă că nu avem locuri în grădinițe, nu avem locuri în Da. Nu știu ce au înțeles dumnealor, chiar dacă noi ne-am străduit și am făcut tot ce se putea să-i convingem, dar nu știu, ceva s-a întâmplat cu ei. Deci informațiile statistice adevărate, reale, ar trebui puse din nou pe masă pentru a recreiona capacitatea acestui spital. Da, și vă spun, populația rezidentă a Brașovului a crescut în 2022 față de 2021, cifre oficiale, adică cele oficiale pe care le-au luat la recensământ. Da, și vor crește și vor cu mult în anii următori. Dar cifrele reale probabil sunt mult mai, sau, mă rog, mai mari decât ceea ce a relevat recensământul. Populația legală a județului Brașov este undeva în jur de 640.000, populația rezidentă este doar 550.000. Adică diferență enormă. Nu toți acești oameni, mă rog, au fost plecați sau sunt plecați în afară, dar, din păcate, așa cum v-am spus, sunt foarte mulți cetățeni cu domiciliul legal în alte județe, dar sunt aici. Deci e un fel de imigrație internă, să zicem, da? Ceea ce este foarte corect. Da. Este o realitate. Dar acești oameni care decid soarta acestui spital și numărul de paturi ale acestui spital și specializările, trebuie să aibă în vedere aceste fenomene. Vreau să vă mai pun o întrebare. Până acum câtva timp, Clujul, de asemenea, a fost considerat un pol de dezvoltare foarte important, IT și așa mai departe. Deci în Cluj s-a dus foarte multă lume, au crescut prețurile și așa mai departe. Spuneți-mi, ce părere aveți? E o părere, că nu aveți date probabil. Nu este cumva Brașovul centrul urban cu cea mai acută și cea mai masivă dezvoltare din punct de vedere demografic față de Craiova, Iași, nu știu, Oradea,
Timișoara, Arad, putem spune foarte Da, multe. în ultimii ani aveți dreptate, așa este. Dar, din păcate, dacă ne uităm în urmă, lucrurile nu au stat chiar așa. Dar, Au plecat mulți oameni da, din Brașov. foarte mulți au plecat. Am spus, diferența de la 550.000 la 640.000 este mare. Acești oameni au plecat În străinătate, da, special. și nu știu, mă rog, și în alte județe ale țării, știm foarte bine ce s-a întâmplat. preponderent Nu peste vorbesc hotare. absolut. Deci cine a plecat de peste tot, și din Brașov și din toată țara. Ei, faptul că acum atâția cât suntem în țară, mulți, puțini, nu mai contează, da? Deci oricum mai puțin un pic. Se aglomerează, deci apare un balans de ăsta în care în anumite zone e mare densitatea și în alte părți este mai ușoară, mai mică densitatea, Clujul deja e e saturat. E saturat. Timișoara se pare că la fel. Brașovul acum urcă și din acest punct de vedere, nu doar din punct de vedere economic, social, și din punct de vedere demografic, dar trebuie să avem răbdare că în datele oficiale, acele vin. Și atunci guvernanții n-ar trebui să-și regândească strategia pe sănătate, punând Brașovul, într-adevăr, nu atât pe zona Brașovul merită, cât la Brașov este absolut necesar. Da, așa este. Dar depinde nu doar de noi. Noi, instituția noastră, vă oferim absolut tot ce Da, depinde de noi, pentru că ideile noastre trebuie să pătrundă în comunitate. Dumneavoastră și ați avut putere de convingere și cred că aveți în continuare. Acum depinde de nu știu, mare măsură de cei care... Eu cred că totuși în cea mai mare măsură depinde de comunitate. Dacă comunitatea se va organiza și va cere cu tot din adinsul, evident că conducătorii noștri administrativi și politici vor trebui să țină seama de ceea ce se discută în piața respectivă. Și faptul că, ce să zic eu, uite, eu am aici un cronometru. Eu îi dau drumul acum așa, în raport cu discuția noastră. Cred că din acest moment, da, comunitatea va trebui, măcar pe ideile pe care le-ați adus aici, pe argumentele pe care le-am discutat, să înțeleagă că presiunea comunității trebuie să fie cea care să determine decidenții politici administrativi să ia măsuri. Nu neapărat niște argumente care nu dor, pe ei nu-i dor cu siguranță. Ce părere aveți? Sunt de acord cu dumneavoastră, dar și informațiile pe care noi le știm, le discutăm și le vom discuta în continuare, trebuie să ajungă, de acum ajung la cetățenii localității, mă rog, municipiului, a zonei, a județului, a zonelor limitrofe, ale județului, ale județelor limitrofe. Aici cineva trebuie să facă ceva din acest punct de vedere. Asta facem și noi, practic. Pentru că am ales calea cea mai accesibilă. Internetul acum ne oferă această facilitate și sperăm ca mesajele pe care noi și invitații pe care îi avem, precum sunteți dumneavoastră, putem să generăm această presiune din zona comunității, astfel încât factorii de decizie să reacționeze. Să fie obligați, la urma urmei, să hotărască, să decidă că avem nevoie urgentă de acest spital. Noi dorim ca presiunea să o transformăm în tensiune, nu? Dar Da, elegant și frumos. Să nu înțeleagă cineva că trebuie să mergi cu bâta sau știu cu altfel. Nu, sub niciun fel de formă. Eu cred că puterea argumentului Eleganța din toate punctele de vedere. Exact, și argumentului bine structurat face mai mult decât orice. Chiar dacă, de pildă, reprezentanții noștri se prefac câteodată că nu înțeleg, evident că, așa cum spunea și Mircea, faptul că noi postăm toate aceste argumente și sunt accesibile la orice oră din zi și noapte, din momentul în care noi dăm pe piață aceste interviuri, da, atunci înseamnă că aceia nu vor putea să mai spună că n-au știut. Domnule Popescu, vă mulțumim foarte mult pentru că ați acceptat invitația noastră. Sunt convins că tot ceea ce ne-ați prezentat reprezintă argumente foarte solide care susțin demersul nostru, cel de a accelera acest proces de construire a noului spital la Brașov. Mulțumim tare încă o dată și mult succes Cu plăcere, chiar dacă eu oficial nu mai sunt conducătorul acestei instituții, colegii mei, noua conducere, a fost și este alături de proiect și nu doar de proiect, sunt membri ai asociației, bineînțeles, și oricând, cu plăcere, vin și vă aduc tot felul de argumente ca să înțeleagă cei care vor decide că Brașovul are nevoie urgentă de deci am fost, suntem și vom rămâne parteneri în acest proiect. Să dea Dumnezeu să se întâmple cât mai repede
și chiar v-aș ruga să mă invitați și pe mine să-mi spuneți că peste o jumătate de an Brașovul deja are finanțarea asigurată și în câțiva ani chiar vom avea acel spital de care Brașovul are atâta nevoie. Mulțumim! Mulțumim încă o dată!